Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou video. Din păcate jocul ăla cu legalitatea a fost ters din mai multe motive în care trebuie să-l plătesc, se pare. Dar n-am vrut să-l plătesc pentru că n-am o carte de credit și părinții mei nu cred că vor să-mi dea bani pe cardul lor de credit. Deci am instalat jocul Naruto Shippuden, Naruto Storm, nu mai știu cum, nu știu jocul prea bine. Și am instalat jocul Code Lyoko, cred că foarte mult știu Code Lyoko. Deci, hai să începem acest video cu Naruto și am să joc Code Lyoko data viitoare, când o să mai fac un video și viitorul video cu Brawl Stars, cred că o să apare undeva. Deci să jucăm Naruto. Trebuie să dau sunetul mai încet ca să pot să puteți auzi, să nu fie, să-mi auzi și vocea în același timp, cred. Așa, ok, am rezolvat-o. Bine, Naruto, dăm pe 2. Dăm așa frumos. Bine, ok. Bine. Și Raya boss. Respect. Am bloc, am așa puțin la Raya. De aici mă teleportez, văd. Fuck, mi-am dat-o, bă. Pot să țin, obținut să butonul ăla, cred. Da, cred că așa am văzut ceva să nu știu cum. Ok, eu am încercat puțin jocul ca să văd, deci știu puțin, dar am ceva și eu să vă fac așa, că nu știu prea multe, ca să nu pare că sunt cine știe ce expert în jocul video de pe PlayStation-ul ăsta. Mamă, merge planul jocul ăsta. Stai, ok, eu mă duc în coie, bă. Oh, fuck. Bă. Bă, ok, bă, dar... Bă, cum faci Rasengan, bă, cum faci? Ridică-te, bă, hai, Naruto, hai! Fac, fraților, fac! Bă, cum fac și eu aici? Cred că... Stai, bă! Poate dacă țin... Bă, da, mă! Uite-te aici, Rasengan, clone, bă, clone! Blană, boss! Mă întreb dacă pot să câștig și pe... Mă întreb dacă pot să folosi și personajul doar pe Naruto. Că Naruto n-a fost chiar personajul meu prea preferat. Bă, Rasengan, bă, fără până îl fac. Blană. Bă, de ce asta? Vulpea cu 9 coți, ești nebun? Ce cu asta? Bă, ce Rasengan, ok. Ok, văd un fel de intrare. Bă, chiar am lag, la orice joc filmez, cred. Un cod, cred, dar nu habar n-am ce scrie. Da, mă, prietene, nu știu să citesc prea mult. Da, mă, aici îmi explicam să folosesc, dar nu m-am nevoie, cred. Mamă, cât e Rasengan, dar parcă am mai jucat un joc cu Naruto și Rasenganul era ceva la aproape toată viața, dar durea ceva până să faci Naruto Rasenganul. Putea să mă fiți de clone pentru așa ceva. E blană joc, oricum, bă, frate, blană, n-am ce comenta la joc. Jocul după mine merită vreo 4 străluțe, dar pentru grafică nu prea îmi place mie grafica din Naruto. Nu prea îmi place grafica. Dar nu prea îmi place mie grafica. E așa într-un fel învechit, frate, nu știu cum să vă explic. Ușor învechit, parcă. Ok, cred că aici trebuie să vezi ceva, să arăți un fel de dat sau ceva. E ca la... Da, mă, e ca la...
care la Liga de Pțeților, în jocul ăla în care l-am jucat, e puțin cam la fel. Blană, bă, fraților, blană, bă, chiar. Jocul merită 400 în părerea mea, dar din cauza graficii din asta în plus. Steluța nu prea îmi place mie cum arată, nu prea îmi place, adică steluța, bă, fraților, m-am încurcat rău de tot. Nu-mi place cum arată jocul. Are grafic cam vechi. Bă, ăsta e Irișaia, bă, fraților. Bă... Da, nu trebuie nimica. Da, e planul la următorul nivel. Da, în plus nu cred că o să mă vreau la filmul ăsta. Bă, Sakura, de ce m-a dat la nebună? Ce cu Sakura, bă? Bă, cum i-a dat lui Sakura, mamă. Mamă. Bă, ia să vedem cum restă Sakura la Rasengan. Bă, chiar în față ei m-am dus Rasenganul. Hai că nu de ajutor aici. Clone! Pe ea! Ui, bă, clone, bă, veninilor! Hai! Bă, clonele nu pot folosi Rasenganul? Sunteți nebuni? Cum vă dracu să folosesc Rasenganul, clonele mele? Am să pot folosi... Cred că pot... Bă, dar cum dracu folosești eu? Sexy jutsu, parcă, bă. Nu de alta, că n-ar merge pe Sakura chestia asta, nu cred că ar merge. Pentru că ea e fată și... Din câte am văzut, fetele n-ar reacționa la sexy jutsu lui Naruto, la sexy jutsu, bă. Chiar n-ar reacționa. N-ar reacționa. Adică, nu ca la băieți, cum știți și voi. Fac, bă, chiar am iubit seria Naruto, bă, frate. Am iubit-o, bă. Apropo că am predat primul sezon și doi, nici nu m-am ocupat să mă ocup de el. N-am vrut să-l văd. Bă, cum dracu l-am mâncat? Dacă apăs de 2 ori pe buton, ce dracu? Bă, așa, mă. Mamă, dar ia ceva chakra asta, bă. Dacă nu v-ați prins, cea albastră e chakra, fraților. Fa. Mamă. Fac, fraților, fac. Jocul e blană, n-am știu cum. Bă, atât a fost... Bă, da, mă, jocul e chiar blană, dar nu-mi place grafica, pare așa, într-un fel nerealistă. Fac. Da, așa, Pavel nu-i jocul, se pare că... Bă, asta e dacă filmez de mai pe telefon și am ceva mai puternic, dacă aș avea un telefon mai puternic să filmez corect. Dacă n-aș avea un telefon ceva mai puternic cu care să filmez sau una 20, bă, gândiți-vă ce grafic ar fi pe ăla și cum am putea să-mi editez videoclipurile atât de bine, bă, frate, bune. Aș putea să editez videoclipurile la un timp mai... Bă, de fapt, nici măcar nu fost editare în videoclipurile mele. Tot ce puteți le dați așa. Nu-mi place mie să editez nimica. Îmi place să vă arăt realitatea, cum este în jocuri și tot. Să nu editez... Nu prea prefer eu să editez ceva. Am cloanele, ocupați de ele că nu am chef. Pe el. Bine, Lac nu prea strică prea mult din serie, dar când am jucat jocul ăla, Cod Lyoko, dar are Lac, se pare. Ăla are Lac direct, fără să filmezi, fără nimic. Dacă doriți să jucăm jocul, ok, scrieți în comentarii dacă doriți să jucăm Cod Lyoko, nu mai știu unde, cum, și dacă vă întrebați de unde fac rost de jocurile astea, să ajungem la 3 like-uri și o să vă arăt eu cum se face, fac video tutorial, frate. Cum să instalați jocurile, cum să le dezinstalați, cum să instalați jocurile de genul ăsta și ce trebuie să faceți mai exact. Sau ceva, bă, frate. Mamă. Bă, haide-i cu Rasenganul, bă. Mam, hai. Fac, bine, bă, boss.
Rasengan e ceva o viață. Băi, jocul e chiar blană, aici chiar n-am ce comenta, bă. Băi, bă, mai chestia asta și pare că sunt de la, dar, bă, chiar, bă, nu știu cum să zic, bă, chiar, jocul e super șmecher. Dacă mai doriți ce terminăm jocul ăsta Naruto, că poate îl terminăm, și doriți să continuăm seria asta cu Naruto pentru PlayStation Digital, va fi ok. Chiar m-ați gândit să mai continui seria asta, dar, bă, bine, boșor, nu mai avem lacul prea bun. Bă, gata, așa ar trebui să meargă joc normal, totuși. Mamă. Gata, fraților, jocul merge blană. Se dăm blană acum, bă. Bă, mă întreb și dacă a fost... Mamă. Hai că se fie blană. Mamă. Super mișto. Bă, dar cât am filmat, că sunt curios. 11 minute. Ok, bă, frate, că nu-i problemă. Am făcut să arată că am folosit acum o nouă aplicație cu Mobiset Plus, nu prea mai plăcea, nu mai era bun în bine. Dar văd că și cu asta tot așa este, că am crezut dacă folosesc ceva mai vechi, o aplicație ceva mai veche de filmat, nu o să mai am lag. Dar pe asta e... Da, asta se pare că nu avem cum să fac. Mamă. Mamă. Ok. Bine, se pare că am la următorul nivel, cred. Ok, hai să dea. Cred că am aici o luptă iar cu... Bă, nu se poate... Ăla-i Kakashi, bă, da, mă, că e... Bă, da, mă, puteți să-mi lua poza lui, băiat serios, bă, Kakashi. Respect pentru el, bă, respect. Bă, respect pentru Kakashi, frate. Bă, parcă tu Kakashi putea să te prânzcă și el Rasengan, parcă mi-a amintesc. Bă, și Kakashi putea să sperea? Bă, acum are iar lag, bă, fraților. Bă, Kakashi, bă, băiete, nu te pune cu mine, că sunt Bă, de ce nu mă atacă ca Sakura? Bă, Kakashi, băiete, nu te pune cu mine, că sunt periculos, bă, sunt armat cu Rasenganul. Bun, bă, Kakashi, bă, băiețăile. Mamă, blană. Mamă. Bă, nu mai am Rasengan, trebuie să mi se reîncarc ce chakra văd. Mamă. Bă, fraților, jocul e chiar blan, după părerea mea. Dar văd că Kakashi e greu de nimerit, dar asta nu fă că Sharingan-ul, că altfel nu ghicesc mișcările. Cred că așa se întâmplă și în joc. Poate e fix ca în joc, ca Kakashi să citesc cu toate mișcările adversarului, parcă... Parcă așa era și, da, să nu faci că... Bă, frate, mi-amintesc că în filmul Boruto, Kakashi folosește un truc dintre ăsta, să vadă... Ca să putea venția adversarul, mai țineți minte cu fata aia care era la... În filmul ăla Naruto, cred că era prin un film, fata aia care Naruto era la un film și se uitau acolo. Cred că treaba este că Kakashi mi-e frică să nu folosească ochiul ăla în care... Bă, uitați-vă, mi-a folosit... Bă, cum a folosit în atac împotriva mea, cred. Bă,
Am o noastră mânecă. Hai că am o noastră mânecă. Da, mă. Lana. Mamă, mamă, bă, norocul meu, mă, că nu am nimic. Mamă, ce am tras-o lui Kakashi, bă. Ia stai, bă, fraților. Mamă. Mamă. Bă, eu m-am cam încurcat puțin, mai recunoșteam clone, dar pe bune. Clonele lui Naruto chiar sunt la fel. Bă, chiar și Kakashi poate folosi clone. Bun, scuze, mi-am găsit telefonul ăsta, suflam. Bă, și cred că s-aude o chestie ciudată pe fundal, parcă... Bă, perfect că nu m-a nimerit cu Sharingan-ul. Încă o dată, bă. Mamă, mamă. Bă, hai să mărim puterile lui Naruto acum, bă. Puterea vâlpii cu 9 cozi, nici nebuni. Noroc că una din clonele mele era pe fază să se sacrifice pentru mine, bă, chiar mă încurc, bă. Bă, și poate te bă, ce am vocea asta? Am așa emoții, bă. Pe fiecare film am emoții. Când tot să filmez, am emoții, bă, să nu dau ceva în bară, să nu dau... Mamă, bă, Kakashi, băiete, ești mâncat rău. Bă, atât de fricos ești, bă, Bă, atât de fricos ești, cu parcă Naruto era... Eu mă că din serial Naruto era cel mai prost ninja la început. Dar se pare că în timp Naruto a devenit unul din cei mai puternici ninja. Mamă. Mamă. Bă, hai că îmi pun o clonă să se ocupe de el. Bată, fraților. Chiar ți-am încălzit telefonul, de asta am luat așa. Bine. Ok, cred că asta a fost primul nivel al jocului. Cred că mai mult sunt misiuni și nivele mai complicate în joc, care am putea să încercăm, ok, cu toți. Bă, Sharingan, stai bă, frate, să fac o poză acum. Gata, frate, am făcut o poză. Ok, să dăm blană. Bine. Ok, misiune de gradul A, văd că am luat A la opțiunea asta. Cred că sunt două note, da mă, sunt două note, că am văzut și la urmă jocul ăsta dată. Și am spus trece nivelele floare la urechi era pentru el, dar pentru mine văd că mă chinui puțin și am noroc și cu lacul ăsta. De ce zic asta? Pentru că așa pot să am timp să văd ceva, în fine. Ma, ce mai plece? Bă, ce mai plece? Antrenamente. Bă, bă, ăsta nu e obită, bă, parcă era, ăsta e fratele lui Sasuke, dar i-am tot numele, bă, mereu uit numele lui fratele, mereu uit numele fratelui Sasuke, bă, fraților. Aici, bă, l-am pe Kakashi, văd, am dat la antrenament, ia să vedem. Un meci contra Sakurei, să vedem. Sakura, unde să jucăm, bă, este curăță. Eu știu că nu pe română, cum zic eu, dar ok, porco. Bă, n-am pădurea morții nivelul ăsta. Bă, n-am pădurea morții? Sper că nu am. Cred că o să mă lupt... Uite aici, în teren liber, văd. Ok.
cred că după ce termin lupta asta, ok, filmat ce pot să zic pe YouTube. Uite că văd. E chestia aia roz acolo. Un blade. Ha, fuck. Mamă, s-a blocat butonul, bă. Bine, mă, frate, cred că mi-a plan. Unde-i Blade? Hai, mă, de unde-i Blade-ul? Bă, mi-a tot că Sasuke este cea citoi, parcă. Nu unde-i Blade. Nu știu ce înseamnă unde-i Blade. Cred că o să numim mișcarea Fulgerul Albastru. Că nea, de ce să nu? Mamă. Ia să încercăm una din clonele mele. Bă, nu mai am ceacă, bă, cât drept. Bă, nu mai am ceacă, cum n-am văzut asta? Bă, dar cum dracu nu mai am ceacă? Că asta o să fie mai puternic cu Naruto. Și două unii blade-uri deja mi-am mâncat toată chakra. Și asta fac, frate. Dar ce dracu e asta, bă? Cum să-ți consumi chakra atât de ușor? Atât de repede? Bă, oricum am chakra mai pentru a face clone. Clonele mele cred că au chakra diferite de a mea. Cred că o să fie rădută către Sakura ca să dispară, văd. Cred că una din clonele mele nu am... cum am spus, că a fost rădută de Sakura sau ceva. Cred că clonele Kakashi sunt mai rezistenți decât clonele lui Naruto în jocul ăsta. Nu știu că clonele Naruto n-ar fi rezistenți și n-ar dura ceva timp mai mult. Dar, nu de altă, dar cred că clonele lui Kakashi nu rezistă ceva mai mult ca clonele lui Naruto, ceva. Da, asta, deci jocul e plan. Mamă. Mamă, hai mă că merge. Bă, văd că Sakura de obicei mai pică în capcana mea, așa cum mă teleportez. Eu o să teleportez așa și când dau... Mamă, spatele meu se teleportă direct. Mă întreb cum fac și eu chestia asta, să-mi teleportez în spate. Mamă, bine frate. Eu o să pun aici stop. Nu... Bine, fraților, asta a fost tot cu acest video și ne vedem la următorul video. Pe data viitoare, eu am fost Gaming Rex Gaming și ne vedem la următorul video cu Naruto sau Code Lyoko. Scrieți în comentarii ce doriți, Code Lyoko sau Naruto, să continuăm jocul sau nu, să facem misiuni. Bine, scrieți.